Doamne ajută, Părinte. Să fie cu bine. Început. Sunt foarte mulți frați creștini care intră pe internet și comunică unii cu alții, iar majoritatea dintre ei au înțeles cuvântul Sfinției voastre de a nu accepta un buletin cu chip sau cardul național de sănătate cu chip și din nefericire deocamdată majoritatea dintre noi discutăm doar pe internet. Nu ne cunoaștem față către față. Și știm că cei care vor să ne cipuiască, într-un an, doi maxim, vor opri și această variantă de comunicare. Vor interzice și blogurile împotriva chipurilor. Și atunci, n-ar fi bine noi să începem de pe acum să ne cunoaștem? Pentru că într-un viitor relativ apropiat ne va fi greu fiecăruia în zona în care este să reziste, el nu are chip, iar cei din jurul lui având chip. Ceva asemănător cu biserica primară. Ce cuvânt de învățătură ne puteți da? Domnule, starea de lucruri în oceanul ăsta de informare și dezinformare este peste puterile omului. Să stai însă tot o zi sau o noapte să gândești de unde să o pornești și ce să urmărești. Unde e concluzia? Pentru că așa a ajuns neamul acesta, evrei să-i spunem, să disperseze lumea încât să nu mai cunoască de cei, băi, ce am făcut noi și cum o descurcă mai târziu. Dar bietul om săracul, țăranul ăsta, muncitorul nostru care se gândește, pentru că el a posibilitate materială, nu mai gândește decât să îndrepte oameni, băi, ce ai, băi, unde mergem să câștigăm un ban. Deci omul nu mai are o preocupare decât ziua de mâine. Ziua de mâine, pentru că are 3-4 copii, ale soției și alte greutăți. Pământul ăsta e larg, mă. Țara asta e bogată. Străinii vin aici la noi și pun mâna, să știu, pe o preocupare. Să zicem cismării, să zicem dulgherii sau să spunem plugăria, nu vreți să bagă băi. La plugărie că e mai greu. Și nu cunosc. Oare noi românii care suntem îngrodiți cu pământul acesta, care au hrănit milioane de români și neamuri străine, a hrănit și pe ruși, și pe germani, și pe liptele turcești, și tot ceea ce a avut țara asta mai bun, a intrat la ei. Apoi cum noi, mă, nu putem să ne organizăm, să facem ceva ca să salvăm situația aceasta critică în care suntem? E bine, este un rău mare. Un rău, să vedem, care îl facem și noi înșine. Noi nu vedem cum toată starea de lucru este glasul unui neam străin de neamul nostru. Nu este cumva oare în mod oarecum se poate deslumoșteni omul de natura lui firească. Pentru că românul nostru nu s-a afirmat prin tehnică, domnule. El s-a afirmat în sfârșit cum și țârcala. Germanul face șurubuc, francezul îi face gaura. Deci fiecare popor a stare la Dumnezeu. O încercat și au ajuns să facă din țara asta agricolă o țară tehnică. Și se face, Dumnezeu. El pare că e tehnic, a făcut 4 ani de facultate și o meserie de școală, dar când să-l pui la treabă practică, nu face nimic. Deci unii sunt destul de capabili, dar n-are cu ce să lucreze. N-are. Cum v-a spus, mașina este dincolo. Credința neamului nostru românesc față de alte neamuri a fost prin identitatea lui creștin-ortodox. Aici a fost rezistența noastră în care ne-am angajat să ducem ortodoxia mai departe. Pe dâns nu l-a interesat că e Partidul Liberal, că e Partidul Sărenist, că este Partidul Socialist sau, știu eu, Partidul Ortodox sau Liberal. Nu l-a interesat pe asta. El a știut să-și ducă nevoile lui cu transta. Doar un singur lucru interesat când era vorba despre alegeri. Și ei se îndreptau în specii universitare.
Sărani să întreabă, băi, unii și ce votăm noi? Băi, votăm ce spun studenților. Ăsta era echilibrul și energia spirituală a neamului, ce spun studenții. Asta erau oameni de elită care să sprijina țara noastră. Pune acum pe un student al nostru, dacă mai are el bunitia, este lipsa cea mai mare, Doamne, în școlile noastre, cum erau servicii militare, cum erau în sfârșit societățile acestea străine, unde se pomenea despre neamul nostru. Toți aveau interesul să ne țină într-o adâncă umbră numesc o scap. Cine intra în școlile și liceile noastre? Studențile, e școlul câte 1-2%. De ce au venit tinerii și au pus problema numerus clausus? Sunt atâția germani, atâția loc. Sunt atâția francezi, atâția loc. Sunt atâția români, atâția loc. Băi, cât la sută sunteți voi? Cât sunteți la sută? Și atunci și-au făcut loc cumva și românul să-și găsească într-o facultate. Că vedeți, sunt 200-300 la Arad, sunt 200-300 la Timișoara, 1000, nu știu, la București. E greu să-și facă, sau nu că e greu, până își vor face comunități de genul acesta, sigur că trebuie să se cunoască între ei. Și unul e inginer, unul e profesor, unul ce este, deocamdată acolo unde este, cât până face trecerea spre societatea de care a zis, repet, încuraja să se cunoască și să se mângâie, să se ajute și așa mai departe. Doamne, cheia conviețuirii noastre este cunoașterea și încrederea în noi. Dacă noi dobândim în sfârșit o cetățenie așa de încredere, ne uitând și la unitatea evreilor care durează de 7000 de ani în istorie, cum spuneau rabin, că sunt cetățeni americani de 40 de ani, dar sunt cetățeni americani de 7.000. Și ei chiar au fost rari în popoarele în care au ajuns. Sigur, așa au fost. Și sunt lideri. Deci avem lucruri bune de învățat și de la ei. Absolut, foarte bune, foarte bune. Dar noi, românii, suntem fără o energie spirituală, fără un creier, nu, fără creier. Românul este haotic. Merge așa. Are ceva... Și are talentul de a se dezbina. Are talent nemaipomenit. Bă, stai că ăsta e din Partidul Socialist. Păi eu din Partidul Liberal. Deci încep mâncătoria. Și e greu sau să zic ce neam este cel care caută să se dezmembreze, o fost și formarea partidelor. Că formarea partidelor nu este decât izbirarea între oameni. Exact. Demonocrație asta. Demono-satană. Da. Și atunci omul nostru săracul se bate între ei acolo și stau și ai impresia că dacă l-au ales pe ălalaltul, au făcut o șmecherie. Păi da, pe șmecheria e bine tot din lumea becheră, care face negustorie, exact, cumpără și vândă popoare. Îți oferă două alternative, dar de fapt câștigul e tot al celui din umbră.